Dintr-o clipă în alta, imagini și informații în direct din Statele Unite, de la Washington, pentru că Volodymyr Zelensky va fi primit la Casa Albă de președintele Joe Biden. Vom transmite în direct. După întâlnire, foarte interesant, vom comenta cu invitații noștri de ce au ales această desfășurare a evenimentelor cei de la Casa Albă. După întâlnire, deci, declarațiile vor fi susținute de Kamala Harris, vicepreședintele în exercițiu, candidat democrat pentru alegerile prezidențiale, și Volodymyr Zelensky. Așteptările sunt proaste pentru Zelensky. El are o mare ambiție să o primească în seara asta aprobarea de a lovi teritoriul Federației Ruse cu rachete primite din Occident, dar semnele sunt proaste. Și mulți spun că planul lui al victoriei nu conține mare lucru, mai ales că nu conține noutăți. Dar subiectul atunci când îi va veni rândul, înainte despre războiul total dintre personajele Nicolae Ciucă, Marcel Ciolacu și Klaus Iohannis. Odată cu declarația de ieri de la New York, Klaus Iohannis intră în disputa dintre cei doi, iar astăzi Marcel Ciolacu îl taxează. Într-un interviu la Hot News, Marcel Ciolacu vorbește mult, e întrebat că era interviu, dar vorbește mult despre Klaus Iohannis. De exemplu, printre altele, spune că președintele este mai sensibil. Eu, Marcel Ciolacu, nu m-am supărat atunci când el zicea PSD. Declarațiile. Nu am dorit o lege pentru mine. Nu doresc o lege pentru mine. Discuția s-a rezumat la faptul că este o lege care privește o singură persoană. Este vorba despre un gest reparatoriu, astfel încât să se îndeplinească o prevedere constituțională. După ce românul ți-a dat 50% pe o listă comună PSD-PNL, tu vii și le spui românilor că sunt proști. Bă, voi sunteți proști, că noi suntem deștepți. Nu văd cum putem să realizăm o coaliție cu Partidul Social Democrat în astfel de condiții. După alegeri se numără voturile din Parlament și de acolo se fac sau nu se fac anumite coaliții care dau guvernarea. Este o situație care, evident, va fi destul de complexă. Comentăm cu invitații noștri. Liliana Ruse, realizator Briefing, bună seara. Bună seara. Ion Meioniță este redactor șef Istoria, bună seara. Bună seara. Și Andreea Dumitrescu, jurnalist Digi24, bună seara, Andreea. Bună seara. Îl așteptăm pe Cristian Pârvulescu, politologul Cristian Pârvulescu ni se va alătura imediat. Nu știu dacă vom mai apuca să discutăm despre asta, dar trebuie să vă spun că în același interviu Marcel Ciolacu ne-a spus că ia în continuare meditații la engleză și că se autoevaluează de 4 în acest moment. Cât mai e până la alegeri? 2 luni? Cam așa. În 2 luni cred că va face minuni, nu? Va ajunge la... Va vorbi engleză la alegeri sau cum? Mă gândeam că dacă participă, se gândește că va câștiga în calitate de președinte, va avea niște angajamente care vor presupune să vorbească engleză. L-am văzut? Păi nu l-am văzut negociind cu președinta Comisiei Europene? În română rezultatul s-a văzut. Nu-mi imaginez că domnul Ciolacu... Bine, nu știm exact când a început meditațiile, că asta e un punct important. Dacă le-a început cu o lună în urmă și a învățat până de 4, eu zic că e rezonabil. În 2 luni va fi de 6, până termină un mandat, dacă ajunge la Cotroceni, probabil că o să fie undeva de 8-9. Și oricum, astăzi i-a explicat președintelui Klaus Iohannis că el a negociat mai bine decât domnia sa, care vorba aia, vorbește și engleză și germană, nu? Adică... Și i-a ieșit. Și i-a ieșit. Cel puțin așa crede. 4, un aspirant pentru funcția de președinte. 4 la engleză. În primul rând e o parte bună a medaliei. Că se autoevaluează critic. Nu spune, domne, da, sunt... Sau din potrivă, poate e de 2. La 4. Nu, dacă se supraapreciază. Doi, spunea că nu putea să fie chiar așa. Eu zic că 4 e clar, omul... Eu zic că mai are un pic până la trecere. Cu el, și putem spera că ia nota de trecere cândva. Ajutați-ne să înțelegem, pentru că după, mai ales partea finală, a interviului, declarațiilor pe care le-a făcut Klaus Iohannis la New York, mica discuție cu jurnaliștii. La final ne-a spus, știți ce se întâmplă în țară? Trebuie interpretat în cheie electorală, sunt politicieni, nu pot să-i oprești să nu facă declarații politice. Dar e personajul acum. A intrat în ring
Deci ce se întâmplă, e campanie sau e mai mult decât atât? Se pare că se plătesc niște polițe. Mie mi se pare că e așa cum spune domnul Iohannis, e campanie. Domnia sa este el însuși în campanie, pentru că, ce să vezi, a devenit parte a acestui schimb politic între PSD și PNL, acestui atac politic între cele două partide. Și mai mult decât atât, dincolo de faptul că vrea să fie un soi de mediator, deduc din ceea ce spune, între cele două partide, domnul Iohannis și-a făcut rău partidului, un rău foarte mare, partidului pe care l-a condus și pe care îl conduce informal în continuare Partidul Național Liberal și candidatului Nicolae Ciucă. Domnul Iohannis ar fi putut să se abțină de la această declarație, să spună că nu este interesat, punct, dar domnul Iohannis a insistat foarte mult. Nu vreau o lege pentru mine, mai rămâna să-i critice pe cei de la PNL, dar cum este posibil să se gândească la așa ceva, să facă așa ceva, dar nu se poate, de inadmisibil, și să ceară lumii să nu voteze cu PNL în campanie. Eu asta așteptam să se întâmple mai departe. Era concluzia perfectă. Era concluzia perfectă. Domnul Iohannis vrea să joace în această campanie, vrea să rămână în politică după campanie și tocmai de aia această poziție de președinte care e undeva deasupra lucrurilor, politicienii, pentru că asta a fost senzația pe care a încercat să o creeze domnul Iohannis, domnia sa undeva aici și jos politicienii în arenă, pentru că sunt declarații electorale, nu-i poți împiedica, spune el, pe politicieni să facă declarații politice. Domnul Iohannis a fost o parte importantă, o parte esențială în alianța PSD-PNL și suspiciunea mea este că dorește să rămână în continuare. Deci senzația este că președintele Klaus Iohannis se profilează pe sine în detrimentul PNL. E o nuanță pe care simt că am pierdut-o din declarația de ieri. Faptul că întrebarea a fost candidat sau nu. Și el la întrebarea asta nu a răspuns. El a ținut să ne explice cum legea asta pentru un singur om este ceva absolut inacceptabil și se va asigura că nu va deveni lege. Așa, constituțional vorbind, cum se asigură președintele că nu devine lege? Că n-are veto ca în Statele Unite să respingă o lege definitiv. Poate doar, vorbind cu partidul pe care informal îl conduce, să abandoneze acest demers. Tot el ne spune că de fapt nu cere partidului așa ceva. Nu i-a cerut legea, dar i-ar cere să renunțe la ea. Mă rog, nuanțe. Dar interesant nu este... Nu a spus că nu va candida. Nu a spus că nu va candida. De ce l-a deschis această posibilitate? Pentru că eu personal mai are cred... vreo variantă? Eu personal cred că își dorește în continuare această candidatură și cred, lansez o ipoteză. A ales să pună tunurile pe PNL în această declarație și cumva, practic, să se desprindă de partid, să se dezică de Partidul Național Liberal prin această declarație și a apărut din poziționarea sa că este mai degrabă în siajul, în mesajul, în atitudinea, în opțiunea Partidului Social Democrat. Pentru că de la ei am auzit că e inacceptabilă o lege pentru un singur om, am auzit-o și la președinte. De la Partidul Social Democrat am auzit că ar putea continua coaliția PSD-PNL, am auzit-o și de la președinte. Atunci a schimbat oare președintele tabăra? Are oare nevoie președintele mai mult de Partidul Social Democrat și de complicitatea acestuia, chiar dacă poate informală, chiar dacă poate în culise, chiar dacă poate în cine știe ce alt fel, să ajungă totuși să candideze? Pentru că soluția pentru candidatura lui Klaus Iohannis de unde a venit? A venit de la Consiliul Legislativ, condus de cine? De Florin Iordache, un fost social-democrat, un fost ministru al justiției chiar în perioada ordonanței 13, care a găsit chichițe legislative pentru Liviu Dragnea în trecut, acum poate a găsit și soluția salvatoare să candideze Klaus Iohannis fără lege pentru un singur om. Pentru că sublinieze asta, să spunem că astăzi Marcel Ciolacu, întrebat fiind de legea Iohannis, a spus, înclin să-i dau dreptate domnului Iohannis. Iată! Este inadmisibil să avem o lege pentru o singură persoană. Noi crezând că urmează o negociere, că de fapt Marcel Ciolacu se opune legii pentru că ar negocia ceva, ar cere ceva. Dar Klaus Iohannis ne spune, nu mă interesează deloc legea, despre candidatură vă vorbesc în România. Ce înseamnă asta? Ce că anume va candida. Asta? Că va candida. Absolut. Spunea că nu va candida. Dacă nu candida. La New York ar fi spus așa. Da. Nu mă interesează legea, e pentru un singur om. Nici nu mă interesează să candidez. Îmi voi încheia mandatul și văd eu ce fac după aceea.
îngrijesc trandafirii la Sibiu. Sau îmi deschid, voi conduce o fundație și voi reprezenta în continuare, mă voi duce la conferințe internaționale și așa mai departe. Dar, citind declarația exact la cuvânt, îți dai seama că nu. Nu vrea legea, își dă seama de imensul efect negativ al unei asemenea legi. N-a spus că nu va candida, a spus că vom discuta în România. Ce înseamnă asta? Că va fi pe liste și va candida. Simplu, nu are nevoie de nimic. Ca independent poți să candidezi ca orice alt cetățean al României. Te duci și candidezi. Nici nu-ți trebuie un număr foarte mare de semnături pe listă, pentru că semnăturile se calculează în funcție de numărul de alegători din circumscripția în care candidezi. E foarte simplu pentru PNL să strângă semnături. Să candideze domnul Iohannis independent? Fără adică nicio singur? Modificare legislativă. Păi nu singur, fără mașinărie da. De partide. Și ce nu strânge câteva mii de voturi? Eu pe lista PNL îl văd, nu... Hai să ne imaginăm ipoteza în care nu domnul Iohannis... Nu poate să intre pe lista PNL, că n-are... În momentul acesta legal nu poate să intre pe lista PNL, nici nu se poate. Nu, mi-a explicat domnul Iordache că poate. Domnul Iordache i-a explicat ce înseamnă independent. Nu, dar va fi contestată candidatura. Adică îți permiți... Să-ți contești că ar fi un risc, într-adevăr. Și să pierzi după aceea. Eu cred că foarte simplu strânge un număr de 5.000 de semnături și candidează. Trebuie să intre în campanie electorală, Ionuță. Dacă candidează independent, da. Va trebui să-și facă, domnul președinte, campanie electorală. Și care e problema? Păi eu aș... Unde l-ai văzut? De câte ori l-ai văzut în ultimii 5 ani? Tu, de foarte multe ori. La ora 6 era la televizor cu PSD. Președintele. În ultimii 5 ani? Da, la ultimele alegeri. Acum 4 ani. La ultimele alegeri. Acum 4 ani. La ultimele alegeri. A făcut campanie când n-a făcut în... A făcut era altă situație. Avea în spate un partid și nu făcea mare acum lucru. Acum domnul Iohannis... Ce partid mai are în spate? PNL. Nu cred că PNL mai este în postura să tragă pentru Nicolae Ciucă și să tragă și pentru Iohannis. Pare că există un precedent. Cristi Citre a găsit un răspuns pe care Biroul Electoral Central el a comunicat unui cetățean lambda, unui cetățean obișnuit, care a întrebat Biroul Electoral Central dacă poate candida ca independent pe listele unui partid. Iar Biroul Electoral Central comunică, având în vedere dispozițiile precum și organizarea și funcționarea autorității electorale permanente, cu modificările și completările ulterioare, candidații nu pot fi înscriși pe lista propusă de un partid politic dacă nu sunt membri ai partidului politic respectiv. Momentul actual. De aceea Florin Iordache avea s-o modifice. O altă interpretare. Da. El nu. I-a spus că poate candida. Dar nu i-a spus cum poate candida, adică independent. Nu pe liste. Nu independent pe liste, ci independent pe propria ta căsuță. De ce ar avea Klaus Iohannis încredere în Florin Iordache? De ce? Interesul PSD în acest moment... Legea. Nu, interesul PSD în acest moment este ca domnul Iohannis să ducă să candideze și să înceapă tot bâlciul legat de candidatura sa. E păcat să ratezi, ca adversar politic, să ratezi așa ceva. Ni se alătură politologul Cristian Pârvulescu. Bună seara, domnule profesor. Cum interpretați dumneavoastră faptul că ieri Klaus Iohannis, după ce a făcut precizările pe care le-a așteptat toată lumea, ne-a spus că nu candidează. Da, a spus că legea nu va trece. Dar a spus că nu-și dorește legea, că nu e pentru el, că nu e corectă, că va face tot posibilul să nu există această lege. Ca urmare... Ce înțelegeți de aici? Înțeleg că nu va candida după această lege. Deci, varianta Ion Meioniță, candidatură independentă, este posibilă. Și nu este în contradicție cu legislația, pentru că legislația nu interzice președintelui să candideze independent. De fapt, decizia Curții Constituționale din 2004 nu interzice președintelui, pentru că cetățeanul lambda nu a întrebat de președinte, a întrebat dacă poate un independent. Cetățean, da. Da. E bine, nu interzice președintelui să candideze, doar că puneam în acel studio duminică seară o întrebare domnului Fenechiu, cel care e probabil autorul acestui amendament, și domnia sa, de ce îl întrebam, de ce nu este de acord cu punctul de vedere al Consiliului Legislativ. Dumneavoastră spuneți că e al domnului Iordache, dar eu sunt absolut sigur că sunt niște juriști acolo, nu că e domnul Iordache. Dar mă rog, domnul Iordache a semnat, deci să zicem că este a domniei sale.
Domnul Fenechiune mi-a explicat că se teme că va exista contestație din partea unor forțe politice sau unor cetățeni și că această contestație va duce la imposibilitatea candidaturii. Eu știu însă că orice contencios electoral se judecă cu celeritate, nu că se judecă, așa cum sugera domnul Fenechiu, la anul, în 2025, când dacă le dă dreptate e prea târziu. Se judecă cu celeritate, deci s-ar fi putut avea o decizie, dar cu scandal. Și nu-și doreau scandal. Or, scandalul este. Deci, așa cum foarte bine ați explicat aici, este în momentul de față un scandal, el defavorizează atât PNL cât și pe președintele Iohannis. Deci, ca să fiu sincer, nu sunt deloc convins că această candidatură va exista, sau dacă, iar dacă va exista, va fi o problemă în plus pentru PNL, pentru că va trebui să susțină și candidatura independentă Iohannis la București, plus celelalte candidaturi pe care le au, ceea ce nu este deloc ușor în momentul dificil prin care trec. De ce nu la Sibiu? De ce nu la Sibiu? Da. De ce nu la Sibiu? La Sibiu ar fi mai simplu, aveți perfectă dreptate. Ar avea nevoie de mai puține voturi. Și mai există o modalitate de... Nu, doar, dar n-ar avea nevoie de sprijinul PNL în mod particular. Și la Sibiu și-ar asigura orice loc. Dar mai e o posibilitate cu modificarea de lege, dar nu în sensul FNQ, ci facem o lege nu pentru președintele în ultimele trei luni de mandat, să reintroducem toți independenții. Pot candida toți independenții pe liste super. De partid. În ipoteza, și pentru domnul cetățean, care vrea să candideze, ar reveni. Iertați-mă, ar fi democratic așa, dar partidele politice ar fi laminate. Pentru că se feresc de independenția aceștia. Dar ei le acceptă, partidele acceptă. Deci nu vor fi invadate că până și la urmă candidez sub semnătura liderului de partid. Situația despre care pomenați, o candidatură independentă a lui Klaus Iohannis, susținută informal, să spunem, de Partidul Național Liberal. De unde ia domnul Iohannis aceste procente pe care trebuie să le ia? 3, 5, 7, 10, 12. La Sibiu, de exemplu, nici nu trebuie să-l susțină PNL, îl susține Forumul Democrat German. E vorba de unde ia voturile, din de ce acolo. Bazin. Ce alegători. Din ce alegători. Normal că din bazinul PNL. Păi și atunci... Dar n-are și la alegătorii lui la Sibiu? Nu, dar l-au ales de 4 ori primar. Mai e o întrebare. Imediat vom vedea situația în care se află Nicolae Ciucă, situația în care se află Partidul Național Liberal. Deja ne-ați spus că nu e simplu, au multe lucruri de rezolvat. Astăzi s-au trezit că au susținut ceva ce Klaus Iohannis nu-și dorea. E o situație interesantă, bun. Dar înainte, cum l-ați văzut pe Marcel Ciolacu astăzi, la interviul de la Hot News, situația, starea în care se prezintă Marcel Ciolacu? Care e? E plin de curaj? Are vânt în pânze? Pare să aibă vânt în pânze, că până la urmă el nu are nevoie de lege specială să candideze, s-a lansat în cursă, pare cu dreptul sau măcar nu cu stângul ca ceilalți. Adică în momentul în care adversarii tăi au fiecare cât un scandal, știm că la PNL am tot vorbit până acum ce se întâmplă acolo. La USR știm că nici acolo nu trage tot partidul pentru Elena Lasconi. Sunt și acolo niște tabere, niște scindări, niște nemulțumiri, niște neînțelegeri. De partea cealaltă, Ludovic Orban a ratat termenul să facă alianță cu PMP-ul, fac așa un soi de înțelegere, gentleman's agreement, ne susținem unii pe alții și facem niște liste comune ca alianță, n-am mai apucat să mai înscriem. Deci e un pic de degringoladă peste tot. La Marcel Ciolacu lucrurile sunt simple. Vot în unanimitate, fi capitanul nostru la partid, să fie președintele lor de partid, să fie candidatul lor la prezidențiale. Până acum, cine știe ce scheleți n-au căzut din dulapul lui Marcel Ciolacu, care au fost, a fost suficient de abil să le răsucească imediat. Ne-a anunțat, am luat 7 la BAC, așa, și care-i problema ea? Cât sunteți, mă, cu note mari la BAC? Ai, na, m-a râs, a glumit. Îl vedem pe Marcel Ciolacu. În interviul de astăzi vorbește despre cât de bun negociator e el față de cât de slab negociator e Klaus Iohannis. M-a și deranjat remarca președintelui de ieri cu, domnule, negocierile lui Ciolacu cu economicul. Îmi cer scuze față de domnul președinte. Sunt mai bun negociator decât dânsul. Și continuă Lili Ruse, continuă Marcel Ciolacu, să-mi vină președintele României care reprezintă România în Consiliul European, care ar fi trebuit să fie lancea de negociere pentru România. Nu poți face jocuri din astea meschine și schimb din ăsta de mingi cu mine, ieftine,
cunoscând o realitate. Domnul Cioracu este absolut spectaculos, un plicticos, scenia pe care o afișează în această perioadă. E o artă să fii atât de plicticos. Domnul Cioracu, dacă ar dori un meci pe bune cu președintele Klaus Iohannis, ar putea să-l facă. Nu-l vrea pentru că nu vrea să enerveze. Este singurul lucru pe care îl urmărește Marcel Ciolacu în această campanie, să nu enerveze foarte tare pe nimeni. Să meargă așa ușurel, să dea câte o soi de săgețică micuță într-o direcție care să nu fie foarte clar precizată. De ce e mai bun negociator domnul Ciolacu decât președintele Klaus Iohannis? Am văzut că ne-a explicat că nu sunt aranjamente, nu sunt simple discuții sub masă sau la masă. O formulare care pe mine m-a șocat, dar mă rog, trecând peste asta, spune că domnia sa, ca social-democrat, era foarte interesat să obținem acest post. Păi stați un pic, că nu toată România e social-democrată. Ce să vezi? Alții au altă orientare politică. Domnul Ciolacu ne spune că a negociat în numele României, ca apoi să ne spună că de fapt a negociat numele PSD. Pentru că și-a dorit foarte mult un portofoliu social-democrat, el însuși fiind social-democrat. Complet incoerent, singura chestiune pe care domnul Ciolacu încearcă în această perioadă este să strecoare cât se poate de mult, să nu se lipească absolut nimic de domnia sa, pentru că nu există niciun fel de problemă în România. Dacă e să te iei după Marcel Ciolacu, România nu are nici cea mai mică problemă. Cea mai mică. Și atunci nu e normal să-și vadă liniștit de ale sale. Sugerează, Ion Meioniță, sugerează Marcel Ciolacu faptul că atunci când Klaus Iohannis a negociat pentru sine, nu i-a ieșit nimic, apropo de funcțiile înalte, NATO, Uniunea Europeană, pe care și le-ar fi dorit. Și nu e așa? El a reușit, dar n-a negociat pentru sine, a negociat pentru România. Deci are o bază în ce afirmă. N-ai reușit, domnule președinte. Era și o funcție și pentru România, nu? Era un român în acea funcție. Dar n-ai reușit. De ce dai în mine? Adică, de ce dai în mine? Președintele l-a acuzat de... E răspuns. Da. Nu atacă Marcel Ciolacu. L-a deranjat, da. Da. Deci nu a venit el să zică ceva de președinte. Președintele l-a lovit pe ideea asta cu mandatul economic, cu postul de comisar. Și a răspuns. Și eu cred că se descurcă bine Marcel Ciolacu. Are această abilitate, într-adevăr, să se strecoare, să se bazeze pe forța partidului, să nu creeze valuri și să meargă înainte purtat de cele 3 milioane de voturi ale PSD. Asta încearcă să facă, să maximizeze șansele lui, să nu... Și de ce mai are dreptate? El a reușit să adoarmă conflictele din interiorul PSD, care este un partid foarte complicat, cu mulți doritori de putere, cu sciziuni fost, țineți minte, toți voiau să fie ba președinți, ba primari, ba și așa mai departe. Iată că nu știu cum face, așa cu stilul ăsta lui, jumătate în glumă, jumătate, nu știi pe ce să te bazezi, are tot partidul în spate, nu are opoziție, cei care erau potențiali periculoși, adversari, iată că nu mai zic nimic, ceea ce e uimitor. Dacă mă gândesc la doamna Firea, deci, a parcat-o frumos la Bruxelles, la revedere, nimic. Deci să ții un asemenea partid, venind și de undeva, de la Buzău, adică dintr-o zonă mai puțin influentă a partidului de acolo, sunt alții mai puternici, mai cu mușchi în partidul ăsta, să-l ai pe Paul Stănescu bine lângă tine și să realizeze toate jocurile, cu Tudose, cu Sorin Grindeanu, deci el reușește neașteptat de puțin conflictual să navigheze cu PSD-ul și să se bazeze și să aibă aproape certitudini că intră în turul al doilea. Ceea ce este o performanță pentru un lider PSD. Haideți să-l vedem pe Marcel Ciolacu. Spune astăzi că nu ascunde, că își dorește să continue cu actualii parteneri. După ce românul ți-a dat 50% pe o listă comună PSD-PNL, tu vii și le spui românilor că sunt proști. Păi voi sunteți proști, că noi suntem deștepți, fiindcă noi trebuie să unim dreapta. Păi tocmai românii
ne-au dat cel mai important semnal, că avem 50% pe o listă PSD-PNL. Eu nu pot acum să vorbesc împotriva românilor. Legat de ce vom face după alegeri, eu îmi exprim punctul de vedere că nu văd cum putem să realizăm o coaliție cu Partidul Social Democrat în astfel de condiții. Normal, după alegeri se numără voturile din Parlament și de acolo se fac sau nu se fac anumite coaliții care dau guvernarea. Este cam devreme să vorbim ce va fi după alegeri. Dacă actuala coaliție va reuși să guverneze până la alegeri sau nu, vom vedea. Este o situație care, evident, va fi destul de complexă. Domnule profesor Pârvulescu, despre argumentul lui Marcel Ciolacu, și anume că la europarlamentare, pe liste comune, cele două partide au luat aproape 50%, asta ar însemna că ar trebui să meargă mai departe. 50% nu înseamnă 100% nici măcar la domnul Ciolacu. 50% înseamnă jumătate. Iar întregul, poporul român, românii sunt formați din toți. Și din cei care au votat, și din cei care n-au votat, și din cei care au votat cu această listă, și din cei care au votat cu celelalte liste. Pe de altă parte, într-o republică, nu se vorbește în numele poporului decât atunci când ești pe o poziție politică de reprezentativitate. Nu ca șef de partid și candidat, cum a făcut-o domnia sa. Pe de altă parte, da, a fost o listă comună. Și în acea listă comună, cu siguranță, contribuția PSD a fost importantă. Dar aș reveni puțin la discuția anterioară, cea referitoare la post. Păi domnul Ciolacu a spus că vrea un post economic, nu domnul Iohannis. Și n-a fost economic. Se potrivește perfect doamnei Mânzatu, în schimb. Pentru că expertiza doamnei Mânzatu este pe Fondul Social European, pe care îl va avea, pe educație, deci în calitatea pe care a avut-o. În diferitele poziții pe care le-a ocupat în ultimii 15 ani pe fonduri europene, a lucrat pe aceste proiecte. Deci nu este o necunoscătoare și cred că a fost unul din motivele pentru care Ursula von der Leyen a gândit această formulă care să corespundă și expertizei pe care o avea. Pe de altă parte, da, este o poziție bună. Gândiți-vă că domnul Cioloș l-a felicitat pe domnul prim-ministru. Este o poziție bună cea de vicepreședinte executiv al Comisiei Europene. Sunt mai mulți vicepreședinți executivi acum decât în 2019. În 2019 erau 3, acum sunt 6. Dar nu mai sunt vicepreședinți. Mai sunt și vicepreședinți. Sunt și vicepreședinți normali. Executivi sunt. Nu, sunt executivi, nu sunt și vicepreședinți, sunt doar 6 vicepreședinți, sunt mai mulți vicepreședinți. Acum, a lărgit puțin numărul pentru că trebuia să rezolve diferitele probleme politice, dar e foarte important în momentul acesta că România are o asemenea poziție. Nu trebuie să neglijăm acest lucru. Dar asta vine în primul rând de la socialiștii europeni. Și de la faptul că domnul Ciolacu a renunțat la domnul Negrescu, care probabil politic ar fi ocupat o poziție mai importantă pentru că e bine cunoscut în mediile bruxeleze, dar care nu corespundea profilului de gen pe care îl voia doamna von der Leyen, care a fost dispusă să facă acest compromis pe care l-a făcut special pentru România. Deci e bine, e un negociator, bun, domnia sa și echipa care a negociat în egală măsură. Pe de altă parte, însă, modul în care se vor forma coalițiile după alegeri va depinde de ce vor vota electorii și în condițiile acestea ne putem aștepta ca PSD să obțină un scor mare, PSD să obțină un scor mic, și PSD să nu mai aibă nevoie de o coaliție cu PNL. PNL mare, PSD mare, PNL mic. Da, PSD mare plus UDMR, care se arată foarte dispus să participe la guvernare și minorități, egal fericire. PNL nu este în postura de a spera în condițiile acestea vitrege, în care erorile sunt nenumărate, în care nu par să aibă strategie și tactică, nu par să fie în postura de a. Dar îl va scoate pe Klaus Iohannis, senatorul, ceea ce nu știu, nu e puțin lucru. Nu sunt e, sigur. Chiar nu e. E o performanță. Să vă spun de ce ar fi important pentru Klaus Iohannis. Doar dacă ar putea să fie președintele Senatului. Dacă PNL nu participă la guvernare, nu va fi președintele Senatului, pentru că nu va participa la niciun fel de înțelegere de putere. Deci nu cred că e interesant. Cred că se gândește în momentul de față dacă va candida sau nu. De ce spune Marcel Ciolacu despre Nicolae Ciucă că se bazează prea mult pe consilier, nu spune ce simte și ce gândește
pare că vorbește în cuvintele consilierilor lui. Știi că atunci când Victor Ponta se lansa în campanie, avea melodia aia, gândim la fel, simțim la fel, știi? Așa poate că era coloana sonoră și în coaliția Nicu și Marcel, gândim la fel, simțim la fel și dintr-o dată, băi, parcă nu mai e așa, parcă s-a întâmplat ceva. A luat-o în altă direcție. Da. Acum, asta cu guvernul de dreapta. Nu-l mai simte aproape Marcel Ciolacu pe Nicolae Ciucă și poate pune asta nu pe seama lui Nicu, care i-a stat alături și cu care a făcut coaliție bună, ca să zic așa, ci pe seama celor din jurul lui Nicolae Ciucă, cu care, să fim serioși, niciodată n-a avut o relație prea bună Marcel Ciolacu. Dar m-aș întoarce un pic și la aspectul ăsta legat de insistența cumva lui Marcel Ciolacu. L-am văzut chiar iritat de ideea că n-ar mai continua coaliția de guvernare. Eu nu văd PSD să obțină un scor suficient de mare încât să nu aibă nevoie de un partid ceva mai mare decât UDMR-ul alături de ei la guvernare. Acum PNL-ul e partidul cu care publicul a fost deja obișnuit. Dacă spune că nu mai face cu PNL alianța, atunci apare întrebarea, dar cu cine? Cu AUR? Cu Șoșoacă? Cu cine? Și atunci va enerva exact ce spunea Lili Ruse, că nu trebuie să facă Marcel Ciolacu. Pauză. Și când ne întoarcem vorbim despre situația în care se află PNL-ul, situația în care se află Nicolae Ciucă. Au susținut cu toții, sau mă rog, cei care s-au exprimat public, această lege. Nicolae Ciucă spunea că nu este pentru o persoană. Iată-i acum pe Volodymyr Zelensky și Joe Biden la Casa Albă, președintele ucrainean primit la finalul turneului american de președintele Statelor Unite. După această întâlnire vor fi declarații de presă. Și la respectivele declarații va veni vicepreședinta Kamala Harris. Deja Joe Biden a spus că în această întâlnire vor discuta planul victoriei pe care propune Volodymyr Zelensky. Vă reamintesc că de acest plan se leagă dorința lui, dorința ucrainenilor de a primi aprobare să folosească rachetele americane pe teritoriul Federației Ruse. Un subiect despre care vom vorbi în această seară, după ce se termină întâlnirea de la Casa Albă. Revenim după o scurtă pauză. Vă așteptăm. PNL încearcă să se regrupeze după lovitura primită din partea lui Klaus Iohannis, dar se mai întâmplă ceva. Într-un interviu, la Gândul, Nicolae Ciucă spune că dacă ar fi avut buletin de București, îl vota pe Nicu Șordan. E, nu vreți să știți cum a picat asta la Partidul Național Liberal, care a avut propriul candidat în alegerile din București și deja se fac comparații. Cum ar fi ca Burduja, spun unii liberali pe surse, cum ar fi ca Burduja să spună, să anunțe că va vota la alegerile prezidențiale cu Ludovic Orban, de exemplu. Dar înainte îi provoc pe invitații noștri cu un set scurt de imagini. Apropo de poziționarea candidaților din alegerile prezidențiale, miting al ciobanilor în Piața Victoriei. Se duce acolo Diana Șoșoacă și îl strânge la piept pe un cioban. Priviți! O felie de realitate, cum vi se pare, Lili Ruse? Am crezut că o să spui o felie de tort, jur. Nu, de realitate. O felie de asta realitate. S-a întâmplat. O felie de realitate, mă gândeam la bietul om că nu i ajungea năpasta de a fi acolo la protest, am mai trebuit să mai fie și practic sufocat de doamna Șoșoacă. Bănuiesc că... Nu mi s-a părut că îi displace. Nu mă pune să imaginez cum a gândit omul respectiv. Ca să fim totuși corecți, nu e vorba despre un cioban, ci este vorba despre un ciobănaș. Da. Ciobănel. Pe lângă doamna Șoșoacă, cu o statură impunătoare, cam toți spuneau... Un ciobănaș. Ciobănaș. Dar da, e o imagine bună pentru doamna Șoșoacă, este chiar o imagine foarte bună. Este adevărata mama a națiunii, deși doamna Lasconi se pretinde a fi domnia sa, sufletul și mama națiunii. Iată că avem o doamnă politicienă, două mame, exact,
Și o doamnă care vrea să candideze, doamna Șoșoac, care se și prezintă la propriu ca fiind mama națiunii. De data aceasta a fost mama unui ciobănaș. N-a pierdut ocazia să se asocieze cu acest protest, pentru că ciobanii aveau nemulțumiri, de-aia au fost în Piața Victoriei, Diana Șoșoac și-a marcat, spuneți, da? Este chiar poziționarea pe care... E pe principiu, pupă mama și trece, că altceva, nu știu, le-a făcut altceva, i-a ajutat cu ceva pe ceva. Nici nu avea cum. Pe parlamentar. Asta zic. Și este europarlamentar, poate să deci, se ducă la Bruxelles să susțină cauza ciobanilor din România. Da. Să se bată pentru o subvenție, ce este ceva? Ce cu această insistență asupra ciobănașului? Păi avem un mit ăsta cu ciobanul în România. Ciobanul e așa, un fel de Prometeu, de semizeu. Ai, sunt și ciobănași și în folclorul nostru, eu nu, e rupt din folclor. Ciobanul, zice cioban cu 300 de oi, încântece el. Zice ciobănaș cu 300 de oi. Domnule și doamna Șoșoacă e Miorița, că nu înțeleg exact unde ne ducem. Nu-mi permit nu. Să... Okay. Bine, nu am vrut să fiu sigură. Nu e baladă, nu spune. Nu spune. De opinie, doamna Șoșoacă, stă bine și așa înțelegeți de ce. Pentru că se adresează unui public care este accesibil, pentru că da, sunt de acord. Tânărul respectiv, cioban sau nu, nu știu, părea să fie foarte confortabil, simțea că este protejat, avea nevoie de protecție și foarte mulți simt că au nevoie de protecție. De altfel, apropo de strategia domnului Ciolacu, dincolo de sărutul pe care i l-a dat frățește doamnei Șoșoacă atunci când s-au întâlnit la consultări, se adresează electoratului acesta pentru turul al doilea. Nu are nevoie de el la turul întâi, dar la turul al doilea are mare nevoie de un asemenea electorat, iar doamna Șoșoacă s-ar putea să lucreze involuntar pentru domnul Ciolacu. Mi se pare cea mai bună observație. Sunt alegători și asta nu e blamabil. Asta se întâmplă. Există alegători care se așteaptă de la politicieni să-i protejeze. Au nevoie de protecție. Asta își doresc ei. Păi, aici au intrat în arenă Diana Șoșoacă pe de-o parte, dar să nu uităm de George Simion, care și-a găsit și el ciobănașul său. De data asta n-aș mai merge pe diminutiv, aș spune chiar ciobanul în toată regula. Vorbim de Gigi Becalinu, care va fi pe listele lui George Simion și alături de care și el se duce să protejeze și să salveze oamenii care sunt bătuți de soartă acum în urma inundațiilor, au rămas fără avuția adunată într-o viață, fără case, s-au dus acolo să vadă, până și pentru interviul realizat de colegii noștri la În fața ta, George Simion s-a prezentat aici cu cizmele înmolite, cu hanoracul asudat, că domne, el se implica să îi ajute pe oamenii ăștia. Au simțit electoral fiecare momentul, au intrat în arenă, încearcă să adune voturi, a făcut-o și Marcel Ciolacu, sigur, altfel, cu haina de premier, i s-a alăturat imediat să nu cumva să rateze trenul ăsta și Nicolae Ciucă, toată lumea se duce să ajute, să protejeze sau măcar să pară că o face într-un fel sau altul, că na. E bine să le dai oamenilor de înțeles că nu-i lași singur la greu. În interviu la Gândul, Nicolae Ciucă împreună cu Nicușor Dan bat palma, încep negocierile pentru susținerea, pentru voturile de care are nevoie primarul general în Consiliul General al Capitalei, pentru susținerea proiectelor lui Nicușor Dan. Și cu această ocazie, cum vă explicam mai devreme, Nicolae Ciucă spune că dacă ar fi avut buletin de București, l-ar fi votat pe Nicușor Dan. E, la PNL e supărare mare. Sunt vexați mulți, cred că primul pe listă este chiar asta mă domnul gândesc. Burduja. De eu cred că în afară de domnul Burduja nu mai e nimeni vexat. Și cred că nici domnul Burduja nu e foarte vexat, pentru că știa foarte bine că n-a avut sprijinul lui Nicolae Ciucă în campania electorală de la locale. Aminte de imaginile de la stadion. Imaginile de la stadion, i le-am arătat atunci împreună lui Nicolae Ciucă, a spus că a fost doar o întâlnire. O întâmplare, exact. De data asta intensă, era o întâmplare. Și dacă ne amintim, domnul Burduja trebuia să stea atunci pe scaunul pe care se afla Nicușor Dan, dar ghinionul a făcut ca domnul Nicușor Dan să ajungă înainte la meci și să ocupe acel scaun.
Domnul Ciuca a știut foarte bine ce spune și Partidul Național Liberal știe foarte bine de ce a făcut această declarație, pentru că se joacă tot în cheie electorală. Nu știu dacă pentru tur 2, deocamdată domnul Ciuca are nevoie de voturi pentru tur 1 și bătălia este pentru voturile lui Nicușor, pentru susținerea din partea electoratului lui Nicușor Dan. De asta și face domnul Ciucă aceste declarații, sperând că ceva din popularitatea lui Nicușor Dan se va lipi cumva și de domnia. Funcționează, domnule profesor? Nu știu dacă funcționează, aveam îndoială că funcționează și despre președintele Iohannis, despre domnul Ciucă, dar nu este imposibil, depinde. Acum, Nicușor Dan, înțelegem de ce face asta, pentru că are nevoie de majoritate în Consiliul General, își începe nou mandat și vrea să-l înceapă în forță, nu cum a făcut-o în urmă cu 4 ani, pentru că între timp a înțeles foarte bine cum funcționează Bucureștiul și n-are timp. În ceea ce îl privește pe domnul Ciucă, vorbeați de domnul Burduja, a fost o propunere agresivă din partea domniei sale, care a fost impusă partidului. Nu partidul l-a susținut, ci domnul Burduja, în calitate de ministru, a făcut o campanie, a preluat șefia organizației București. Evident că n-a fost convingător. Rezultatul a fost cel la care ne așteptam, nu cel pe care sondajele PNL, care și astăzi ne spun că PNL are scoruri excelente, îl dădea. Nicușor Dan a avut 47% din voturile bucureștenilor, la una din cele mai bune prezențe la vot pe care le-au avut bucureștenii. N-ar fi neglijabil dacă aceste voturi s-ar duce spre Nicolae Ciucă. Măcar o parte din el. Și nu spre Elena Lasconi. Dar mi-e greu să cred că vor reuși să facă acest transfer. Dar știți că în legătură cu Elena Lasconi, Nicușor Dan nu face niciun secret. Că nu prea se împacă. Nu sunt foarte prieteni. Deci e posibil ca direcția pe care să o imprime, recomandarea pe care să o facă Nicușor Dan, să fie pentru candidatul PNL. Până una alta, Nicușor Dan a semnat și pentru Elena Lasconi și pentru ea a semnat prima dată, abia apoi a semnat și pentru Nicolae Ciucă. Până una alta, Nicușor Dan a avut alături USR-ul în campania pentru primărie, în timp ce PNL-ul a insistat ca Nicușor Dan să-și asume cu carnet de membru liberalismul, că altfel nu pupă susținerea partidului, așa că n-a pupat-o. Voci din PNL spuneau astăzi, sigur, pe holurile din Parlament, prin curte pe la Modrogan, că Nicolae Ciucă l-ar fi impus pe Sebastian Burduja și ar fi dorit să fie acesta candidatul PNL, ca în final, acum ia uite, să ne facă surpriza asta, să ne spună că el de fapt l-ar fi votat pe Nicușor. Acum toate piruetele astea ale Partidului Național Liberal sunt greu de urmărit de electorat. Adică stai puțin, ne-ai zis inițial că a fost un primar dezastruos, Nicușor Dan, ce ai venit cu Burduja. Acum ne spui că nu, a fost o greșeală, ce a fost? Adică te-ai prins mai târziu, ce s-a întâmplat? De-mi spui acum că de fapt Nicușor era de votat, nu Burduja. Ba mai mult, acum vrei și susținerea lui Nicușor. Păi e prietenul nostru, e dușmanul nostru, noi cu cine aici mai suntem? Aici e transparent. Da. Nicușor Dan are nevoie de voturile PNL. Aici e simplu. PNL obține aici susținere simplu. Pentru Nicolae Eu zic Ciucă. Așa, pentru omul de la televizor. Că trebuie să și ia notițe, să țină pasul cu Partidul Național Liberal și cu politicienii în general la capitolul piruete. Da, pentru Nicușor Dan în Consiliul General sunt mai importante voturile USR. Bine, are nevoie și de PNL și de unele și de altele. Dar USR are voturi consistente, are un număr consistent de consilieri. Și reper. Cel mai mare număr și reper. Și reper. Și reper, exact. Cel mai mare număr de voturi în România la ora actuală le are Nicușor Dan. Are peste 300.000 de voturi, voturile cu care a câștigat primăria. Mai e vreun politician să strângă atâtea voturi? Eu cred că nu. Nu cred că joacă numai pentru majoritatea din Consiliu. Este singurul personaj politic care reușește să lege 2 mandate la primăria capitalei și va face aceste 2 mandate. Și eu cred că se gândește pe termen lung. L-am văzut foarte activ. Știm cu toții, Nicușor Dan nu se nu era duce așa. Sub lumina reflectoarelor, nu iese, nu ține nu conferințe așa. De presă, nu se duce la toate televiziunile. De câteva săptămâni zici că e în campanie electorală, este peste tot. E clar că și-a schimbat strategia, comunică mult mai mult, are și ce să comunice, are zestrea de voturi în spate și eu cred că se gândește pentru o perioadă mai lungă, pentru perioada de după ce va încheia acest mandat, o bază politică serioasă,
cu care să meargă mai departe în următoarele alegeri, nu pentru primăria capitalei. Deci aici eu cred că el va juca, pentru că o asemenea zestre de 300.000 de voturi poți să o risipești ușor, să o pierzi dacă nu faci nimic. Ca să-și ține electoratul în priză, el trebuie să fie activ și vedeți că este. Scenariul dezastrului. Rareș Bogdan, prim vicepreședinte al Partidului Național Liberal, într-o postare pe Facebook, sub forma unei întrebări retorice, spune că ar fi posibil ca PSD, Marcel Ciolacu, dacă vor fi în continuare la putere, să majoreze TVA la 24% sau 25%. Un dezastru. Ce înseamnă asta? De ce face asta Rareș Bogdan? Și cât de real este pericolul? Imediat după o scurtă pauză, rămâneți cu noi. Economedia are un raport al Ministerului Finanțelor. E un raport care se face din 6 în 6 luni. Pentru fiecare jumătate de an, Ministerul Finanțelor ne spune cum stau lucrurile. Iar raportul pentru primul semestru din 2024 vorbește despre un derapaj major în privința atingerii țintei deficitului bugetar. Nu ne surprinde, pentru că cifrele sunt cunoscute. Am vorbit de multe ori despre ele la Digi24. Dar cuvintele din acest raport, un raport semnat de ministrul Marcel Boloș, cuvintele sunt foarte dure. Un derapaj major, nu este atinsă ținta de deficit, sunt ratate și șansele ca ținta să fie respectată la sfârșitul anului. Veniturile au fost mai mici decât cele prevăzute, cele preconizate. Trebuie reduse cheltuielile bugetare. În acest moment, adică după 6, nu în acest moment, la momentul la care a fost încheiat raportul, după 6 luni din 2024, Ministerul Finanțelor avea de încasat 470,8 milioane de lei de la companii, de la datornici, bani pe care nu aveau de gând să-i dea fiscului. Peste acest raport, un document oficial, vine și o estimare a Băncii Europene pentru Reconstrucție și Dezvoltare, care spune că România va avea anul acesta aproape jumătate din creșterea economică pe care a preconizat-o pentru sfârșitul lui 2024. Și vine și evaluarea politică. Rareș Bogdan, prim vicepreședinte la PNL, de parcă PNL nu ar face parte din această guvernare, de parcă PNL nu ar da chiar ministrul finanțelor din guvernul Marcel Ciolacu. Rareș Bogdan, într-o postare pe Facebook, vorbește despre dezastru. Astea sunt cuvintele pe care le folosește. PSD și Ciolacu mint pentru a ascunde dezastrul. Ce vor face? Ce vor face PSD și Ciolacu ca să acopere acest dezastru? Vor majora TVA la 24-25%, 24-25% față de 21% cât se discutase inițial. Știți că aveam economiști șefi de bancă, ne spuneau că instituțiile financiare internaționale au fost anunțate că cel mai previzibil scenariu pentru a reduce deficitul bugetar din România era ca Bucureștiul în 2025 să majoreze TVA-ul cu 2 puncte. Adică la 21%, acum e 19%. Rareș Bogdan apasă pedala și vorbește despre 24-25%. Probabil că și aici Klaus Iohannis ar spune, sunt alegeri, sunt declarații politice, dar gaura este uriașă. Cred că dacă mai stăm 2 zile cu acest scandal, probabil că o să aflăm că Marcel Ciolacu vrea să facă TVA-ul 30%. Iertați-mă, ce credibilitate poate avea Rareș Bogdan când vine cu această dezvăluire, că e o dezvăluire, fix în acest moment? De ce nu înainte? De ce nu săptămâna trecută? De ce a fost nevoie de această ruptură fățișă între PSD și PNL și Klaus Iohannis ca Rareș Bogdan să facă această acuzație? Nu are niciun fel de credibilitate. Sunt convinsă însă că la nivelul coaliției, pe vremea când cei doi se înțelegeau foarte bine, Marcel Ciolacu și Nicolae Ciucă, s-a discutat despre ceea ce se va întâmpla în 2025, pentru că era destul de clar în acel moment că ambele partide vor fi la guvernare și că una dintre variantele discutate era fix cea a creșterii TVA. Faptul că vine Rareș Bogdan acum și spune, vai, Marcel Ciolacu minte, nu scuze PNL cu nimic, exact așa cum remarcai, pentru că PNL e la guvernare în continuare și are ministrul de finanțe și
mai e o chestiune care trebuie reamintită. De fiecare dată când Marcel Boloș făcea declarații cu privire la gravitatea situației bugetare, PNL s-a delimitat tot timpul. Tot timpul de Marcel Boloș. Că face declarații alarmiste, că nu e un politic, ba chiar în ședințele de partid era aspru criticat Marcel Boloș și s-a cerut de nenumărate ori schimbarea din funcție. Să vii acum și să spui, stai că situația era, îmi pare rău, e necredibil. La rectificarea bugetară, ultima, pozitivă, Marcel Ciolacu a spus că o face pentru că are două surse. Are creștere de venituri și creștere de deficit. Adică el dă mai mulți bani ministerelor și mărind și mai mult deficitul. În privința creșterilor de venituri, dacă ne uităm la raportul Ministerului Finanțelor, nu e adevărat. Nu e nicio creștere de venituri. A făcut-o numai pe creștere de deficit. Da, na, vin alegerile. Nu e nimic adevărat în această declarație a premierului. Pentru că nu este o rectificare pozitivă. Dacă cheltuiești mai mulți bani, nu înseamnă că ai mai mulți bani. El s-a împrumutat. Datoria a crescut enorm. A crescut deficitul bugetar. Deci el dă mai mulți bani la unele ministere acum pentru că se împrumută mai mult. Deci gaura este mai mare. Oricum poate să fie pozitivă. Pozitivă este momentul în care ai venituri mai mari, sigur, și poți să cheltuiești mai mult. Și eu, dacă mă duc și mă împrumut cu 1 milion de euro acum, nu înseamnă că sunt milionar în euro. Va trebui să-i dau înapoi. Deci, ceea ce face premierul este extrem de periculos pentru anul viitor. Pentru pe următoarele luni s-a împrumutat. Și plătește și creșterile de pensii, și majorările salariale. În domeniul bugetar au crescut salariile cu 23%, cheltuielile salariale. Cheltuielile cu pensiile, cheltuielile asistență socială au explodat pur și simplu în România. Sunt bani, se aruncă bani din elicopter, pur și simplu pentru că avem alegeri. Ca nicio altă rundă de alegeri nu se aruncă bani acum, cum nu s-au aruncat niciodată în România. Adică s-au făcut derapaje, au fost asemenea abordări, toate partidele au făcut-o. Acum se cheltuiește în nebunie. Pur și simplu, nu au niciun fel de limită. Nemăsurat. Nemăsurat. Iar care sunt efectele? Efectele sunt pur și simplu o cascadă de nenorociri. Pentru că ai mărit deficitul bugetar, te împrumuți, ai crescut datoria cu 15 miliarde de euro în primele 6 luni ale anului, ce va fi în partea a doua, va fi și mai mult. Dar crești enorm deficitul comercial al țării, pentru că toți banii pe care îi arunci acum din elicopter se duc în importuri. Deci e un ciclu vicios pe care îl alimentezi cu bani, cu bani, cu bani, dar nu se reîntorc în economie. Pur și simplu totul se duce, un deficit bugetar îți alimentează un deficit al balanței comerciale a României care a explodat. Este mai mare cu peste 30% acum decât în aceeași perioadă anului trecut. Totul pentru voturi. Asta este și după noi ce va veni la potopul. Anul. Potopul, pentru că n-ai ce să faci, nici cu TVA de 24%, nu cred că rezolvi problema, adică va trebui să iei un set de măsuri și de tăieri de cheltuieli, pentru că n-ai cum să storci economia care în pierdere de viteză s-ar putea să ai o creștere de 2% sau 2% anul acesta. O scumpire și adusă de majorarea TVA. Vei stoarce lămâia pe taxe și impozite, asta înseamnă să dai economia înapoi, pentru că îi cocoșezi pe întreprinzătorii economia privată cu atâtea taxe, statul fluieră, nu-și plătești câte companii de stat. Păi de acolo vin datorile astea de care vorbesc, exact, 400. Dar economia privată va primi un bolovan în spinare și cu efecte grave pentru piața muncii și așa mai departe. Și atunci va trebui să iei măsuri, va trebui să tai. Tot ceea ce ai dat acum va trebui să tai, că da, este descrierea dezastrului. Dar un detaliu foarte important, tai, dar doar după alegeri. Da. Tot tabloul ăsta pe care l-ați conturat până acum trebuie completat de câteva detalii foarte importante. Odată, ne-am propus la începutul acestui an să încheiem 2024 cu un deficit de 5%. Acum îl prognozăm undeva la 7, dar
Experții financiari, instituțiile europene vorbesc chiar de 8. Sigur. Bun, asta e odată o problemă. În condițiile în care ai plecat la drum cu 5 și ai ajuns la 8, îmi spui că e o rectificare pozitivă, păi atunci cum a crescut deficitul ăsta ca făt frumos? De unde? Asta odată. 2. Măsuri, vorbeați de măsuri, au modificat legislația, au adoptat recent o ordonanță de urgență prin care să se scutească ei pe ei înșiși de luarea unor măsuri atunci când depășesc un anumit nivel al deficitului, al datoriei publice și așa mai departe, a gradului de îndatorare, da? Și 3, și poate cel mai important, sunt în negocieri cu Comisia Europeană să nu prezinte anul acesta planul de măsuri pe care vor trebui să-l implementeze la anul. De ce? Pentru că știu că lucrurile astea se află. Dacă încep să pui niște lucruri pe o hârtie pe care s-o trimiți la Bruxelles, aflăm noi și vom vorbi despre asta și le vom spune oamenilor că dincolo de laptele și mierea din campanie cu care încearcă toți să ne ia ochii acum, poate în primul rând premierul Marcel Ciolacu, la anul va veni potopul de care vorbeam. La anul vin taxe și așa mai departe. Parte. Au fost două termene. Era un termen la sfârșitul lunii septembrie, ar fi fost 27 septembrie, termen limită ca ministrul finanțelor să prezinte planul de reeșalonare a reducerii deficitului bugetar. Nu a fost respectat termenul, după aia se vorbea despre 15 octombrie. Și exact cum spune Andreea, acum avem informația că Marcel Ciolacu vrea neapărat să convingă Comisia Europeană ca planul ăsta să fie amânat până după alegeri. Și toată lumea spune, păi stați așa, că și aia de la Comisia Europeană sunt politicieni, ei știu ce înseamnă nu alegerile. Nu sunt politicieni, pe de-o parte. Nu o să-i păsuiască asta, ne spuneți? Vreau să vă spun, comisarii acționează în funcție de ceea ce spun funcționarii. Nu pot să ia deciziile de capul lor. Nu este un guvern național care să-și permită, și majoritatea guvernelor naționale nici nu și-ar putea permite astfel de lucruri. Dar haideți să cădem cu picioarele de pe pământ, să dăm niște cifre. În Franța este un scandal monstruos, pentru că datoria la dobândă este de 2,98, în condițiile în care în Spania e 2,6, doar în Italia mai e 2,98. Aveți idee cât e în România? Da, e 6,48. 6,48 este dobânda pe care trebuie să o plătim pentru banii care se împrumută pentru creșteri de salarii și de pensii. Împrumutați până acum, dar sarabanda merge mai departe. Noi continuăm să împrumutăm luna, în plus. În luna august era 6,48, în anul trecut fusese 6,42, diferența nu este neapărat foarte mare, dar e imens. De ce? Pentru că creșterea economică, așa cum s-a explicat, nu este robustă și nu avem de unde să susținem acest lucru. Deci riscurile sunt foarte mari, așa că fie că vrea, fie că nu vrea domnul Ciolacu, anul viitor va fi austeritate. Nu există o altă soluție. O austeritate foarte dură în condițiile în care economia europeană dă în momentul de față semne de slăbiciune. Ori, vorbeam de politică. Credeți că domnul Ciolacu își dorește în viitor să aibă un prim-ministru PSD? El însuși să fie prim-ministru? Nu, dar oricare altul. Nu. PSD-ul nu își dorește prim-ministru. Credeți că PNL-ul își dorește să aibă un prim-ministru care să deconteze acest dezastru pe care împreună cu PSD-ul l-au creat? Și atunci care e planul? Nu știu, un tehnician. Un fel de Barnier, dacă vreți, cu ceva spoială politică și imagine europeană. Nu știu, Mugurii Sărescu are tot. Nu-și dorește. Nu, dar este pe lista celor care rămân la bancă și cred că în momentul de față nu este foarte interesat de acest lucru. Dar da, deci vom avea nevoie de un guvern care să poată să aplice tăierile pe care nici politicienii care n-au cultură economică, nici electoratul care n-are cultură economică, cheltuielile le-au făcut. Yeah. Pentru că oamenii care au cerut salarii mari, sigur, aveau salariile mici, dar n-au cum să se susțină. Dacă nu înțeleg că economic n-ai cum să susții măririle de salarii și de pensii, anul viitor o să vadă care este situația. Nu există soluții miracole. Poți să nu faci nimic și atunci lucrurile se reglează de la sine. Adică inflația, se prăbușește totul. Da, sigur. Inflația și inflație cursul de schimb de la toată lumea. Sigur că da. Numai că prețurile vor fi și prețurile astea mari, uriașe, și duce la instabilitate. Vor afecta vânzările și așa vor resimți cei din mediul economic. Te duci într-o spirală vicioasă, cu închideri de firme și cu ei, oameni fără loc de muncă. Deci poate să fie o furtună perfectă. Mai bine ai măsurile astea, adică
mărești taxe și impozite. Dar de maniera asta în care politicienii se decorteze. Adică o faci controlat, faci aterizarea dură, dar o faci controlat, sau nu faci nimic, sau ți-e frică să iei măsuri și atunci ciclonul vine și te mătură. Întrebare e simplu. În partide există acum oameni, planuri? Știu ce au de făcut la anul, dacă vor fi la guvernare, cei de la PNL și PSD? Chiar nu cred. Nu-i interesează, e ca și cum ar fi pe altă lume, nu? Temeri există, dar nu atât de puternice încât să se oprească din aruncat, din risipit banii bugetari. Să varianta în care vom avea, guvernul întreg ar trebui să fie de tehnocrații. Da. Cu imaginea oribilă exact. Pe care o au tehnocrații în România, vă dați seama. Exact. Și ce putere și politică au să ia măsuri tehnocrații. Exact. Aici este o mare capcană, pentru că partidele, orice s-ar întâmpla, vor deconta, indiferent că va fi guvernul de tehnocrații. Măsurile trebuie trecute prin Parlament, trebuie votate. Oricât ar încerca să fugă de răspunderea politică, o vor avea, categoric o vor avea. Sigur, mai au 4 ani la dispoziție, după aia să stea liniștiți, să-și primească banii, să stea în Parlament, să guverneze, să facă o mulțime de lucruri. Dar răspunderea politică va fi. Și dacă e o lecție de învățat, atunci trebuie să se uite cu siguranță toți la Emil Boc. Unul dintre impedimentele majore ale candidaturii lui Emil Boc la prezidențială este faptul că a tăiat salariile. Deși nu l-a tăiat el. Și dacă vor să se plătește și acum în continuare pentru asta. Un men afară de box să se gândească la o țară, Grecia. Că suntem acolo. Nu suntem încă acolo, dar riscurile sunt. Poate fi adevărată interpretarea că lucrurile astea, cheltuielile astea nemăsurate în an electoral există pentru că din partea oamenilor nu există o presiune ca ele să nu fie făcute? Nu există o presiune să există fie făcute. Există o presiune exact. Să fie făcute. Există tentația multor guverne de a folosi în anii electorali. Nu numai că românii sunt permisivi, ci că ei vor asta, că ei cer asta. Cu siguranță vor, pentru că nu realizează care este impactul. Exact. Și aici e vorba de cultură economică. Dacă ar exista cultură economică, ar înțelege că exact, impactul este foarte mare. Pentru că banii nu se inventează. Mulți cred că banii se tipăresc. Mm-hmm. Se inventează. Mm-hmm. Este foarte simplu. Dar nu, totul depinde de economie. Iar economia nu este foarte robustă în momentul de față. Și probabil fără banii din PNRR deja am fi fost într-o situație destul de complicată. Și banii din PNRR în viitor foarte probabil nu o să reușim să îi atingem, pentru că țintele pe care le-am propus sunt foarte greu de atins. Să știu și eu, într-o companie privată, dacă vine CEO și îți spune îți măresc salariul cu 40%, prima ta întrebare este, dar de unde? Nu e cam mult? 40%? Dau un exemplu. Este, 20%, 10%. Tu îl întrebi, stimate CEO, dar ne permitem? Când va fi șomajul? Eu mi-aduc aminte că citeam la un moment dat o știre despre Elveția cu mult timp, despre Elveția care făcuse un referendum despre creșterea salariului minim. Și ce credeți? A picat referendumul. Oamenii au zis nu, pentru că oamenii ăia știau ce implicații are treaba asta. În România, dacă faci referendum, să dai vouchere, să crești salariul minim, să vii cu ajutoare, cu plafonări, cu tot felul și tot felul cu care vin oamenii ăștia, mai ales în an electoral, politicienii, liderii, guvernanții, cine or fi, promisiuni chiar și din opoziție, vorba aia, casele de 35.000 de euro, despre ce vorbim? Promisiunile sunt peste tot, doar că unii au pâinea și cuțitul și alții nu. Asta e societatea în care suntem acum. Oamenii așteaptă asta, se bucură la asta și n-au educația financiară ca să înțeleagă repercursiunile acestor pomeni. În desfășurare, întâlnire.